Bun găsit, prieteni! Mă bucur mult să vă revăd. Astăzi vorbim despre luna nouă în Gemeni, un eveniment care are loc astăzi, 6 iunie 2024. Această etalare este valabilă 6 luni de zile, până în data de 15 decembrie 2024, când va fi luna plină în Gemeni. Această etalare este generală, ia de aici doar mesajul care se potrivește pentru tine. Voi încerca cu cărțile de tarot să trag o carte pentru fiecare dintre cele 12 semne zodiacale. Poți să asculți semnul în care tu ai soarele sau luna, Venus sau Marte sau nodurile lunare. Încearcă să faci ceva astăzi pentru binele tău suprem. Luna nouă înseamnă un nou început de viață. Dacă nu ești mulțumit de viața ta sau de tot ceea ce se întâmplă în viața ta, e momentul potrivit ca să începi ceva nou. Gemeni înseamnă comunicare, înseamnă mentalul nostru, înseamnă călătorii, înseamnă modul nostru de a vorbi cu persoanele din jurul nostru. Faptul că în semnul Gemenilor se află foarte multe planete înseamnă că suntem binecuvântați de la univers să putem să facem alegerile necesare care ne pot aduce bunăstare și abundență în viața noastră. Hai să vedem acum care este mesajul pentru fiecare semn zodiacal. Eu trimit către tine doar gânduri bune și pace sufletească. Îngeri și arhangheli, pentru toate persoanele care vor urmări această etalare, luna nouă în Gemeni, 6 iunie 2024, care este mesajul pentru cele 12 semne zodiacale: Leu, Berbec, Săgetător, Taur, Fecioară, Capricorn, Rac, Scorpion, Pești, Gemeni, Balanță, Vărsător. Hai să vedem care este mesajul pentru voi. Începem un pic cu cartea Gemenilor. Această lună nouă în Gemeni spune așa: comunicarea este soluția. Deci modul tău de a vorbi cu ceilalți, modul tău de a vorbi către univers. Este un moment potrivit să manifesti către univers. Tot ceea ce tu trebuie să spui trebuie să fie în momentul prezent și să fie echilibrat. Fiecare dintre cele 7 chakre au un cuvânt pozitiv. De exemplu, chakra rădăcinii înseamnă eu am. Chakra sacrală înseamnă eu doresc. Și atunci tu trebuie, în toate cele 7, tu trebuie să găsești frazele potrivite la momentul prezent ca să poți să manifesti ceea ce tu dorești în viața ta. E posibil cu această carte să cunoști noi persoane pe internet, socializare, să începi o relație, muncă sau prietenie, o relație importantă în viața ta. Hai să începem cu primul semn, Berbecul. Berbecul, care este mesajul pentru Berbec? Berbec, avem 2 de cupe. Deci o persoană în viața ta poate să fie cu care ai o înțelegere foarte bună. Dacă e singur, poți să întâlnești o persoană nouă cu care să poți să împarți anumite idei, gânduri, sentimente. Te poți îndrăgosti. Dar această carte, pentru că aici sunt 2 persoane, această lună plină și acest șarpe mare, vorbește despre
asculta intuiția, sentimentele și să încerci să fii sincer și autentic. E posibil să ai în viața ta până la următoarea, aici este o lună plină. Când va fi luna plină, dacă e vorba despre luna plină în Gemeni, va fi în 15 decembrie. Poate atunci vei cunoaște sufletul tău pereche sau în această perioadă vei cunoaște tu sufletul tău pereche. E vorba despre a te îndrăgosti, despre a demonstra iubirea unei persoane, poți să semnezi un contract de muncă cu cineva sau poți să faci un acord cu cineva. Aici două persoane vor avea o întâlnire față în față, vor vorbi, vor discuta, își vor povesti viața unui celuilalt. Dacă te vei îndrăgosti, trebuie să încerci să menții această prietenie cu această persoană, să poți să ajungi până la luna plină ca să ți se închidă un ciclu karmic în viața ta. Poți să ai de-a face cu 2 de cupe, înseamnă Rac, Scorpion sau Pești, ascendent, descendent în semnele astea. Hai să vedem pentru Taur. Taur, care e mesajul pentru Taur? Avem cartea 4 de monede. Te-ai închis acolo în casa ta. Nu mai vrei să ieși, nu mai vrei să vorbești, nu mai vrei să te-ai plictisit de ceva anume. Această carte te invită să ieși afară în lume, să vezi lumea diferit, să te lași sărutată și îmbrățișată de soare. În 4 de monede este gelozia unei persoane, este atașamentul unei persoane. Cineva nu vrea să dea drumul celelalte persoane, cineva își protejează foarte mult bunurile. E posibil să ai de-a face cu, să spunem că tu ești o persoană tânără și te duci acasă la părinții tăi și, nu știu, vrei să faci curățenie în casa părinților tăi și tu te apuci să arunci din lucrurile acestor părinți, să zicem așa, care consideri tu că nu mai sunt bune, nu mai folosesc, sunt foarte vechi. Ei, în acel moment, unul dintre părinții tăi se va enerva așa de tare și se va certa cu tine și va spune că lucrurile sale sunt ale sale și trebuie să le lași acolo. Vezi, cineva e foarte atașat de aceste lucruri materiale și terene. Dacă e vorba despre tine, în viața ta vine o stabilitate economică. Cartea asta te îndeamnă să ai grijă la sănătatea ta. Dacă vei începe noi relații, să nu fii posesiv, să nu fii gelos, vei avea de, sau mai bine zis, vei fi pus la un test karmic, îmi vine să spun, și tu trebuie să faci o alegere, să rămâi în vechea energie sau să alegi, vezi aici pe geam, răsare soarele, sau să alegi să intri în noua energie. Alegerea este a ta. Ai grijă la bănuți. Hai să vedem pentru Gemeni. Avem cartea 6 de spade. Elementul tău, un element de aer. Deci, Gemeni, dragă, ești într-o continuă schimbare de viață. Te îndepărtezi de persoane, situații, gânduri negative. Ce-a fost greu în viața ta, se duce pe apa sâmbetii. Acum e o creștere, te îndrepți către ceva mai bun. Ceva bun vine în viața ta. Ai făcut alegeri sau vei face alegeri în următoarele 6 luni de zile care îți vor aduce o creștere personală, spirituală în viața ta. Poți să ai un nou job, poți să termini o școală, poți să schimbi o casă, poți să devii șef, ok? Îi o schimbare în bine în viața ta. Trebuie să-ți asculți intuiția pentru că ai de-a face cu ghizii tăi spirituali. Vei face o călătorie. Hai să vedem pentru Rac, ce se întâmplă pentru Rac, luna nouă în Gemeni. Rac, avem cartea 2 de spade. Deci, dragă Rac, e vorba despre cum vezi tu o anumită situație, o anumită relație
cu o anumită persoană. E posibil ca tu să nu vezi adevărul sau nu dorești să accepti adevărul în legătură cu o anumită situație sau persoană. Trebuie să găsești un echilibru între tine și o anumită persoană. Trebuie să încerci să vezi adevărul din viața ta. Dă-ți ochelarii jos, ochelarii roz, dă-ți jos și încearcă să vezi adevărul. Vei fi pus într-o situație în care tu trebuie să faci o alegere. Dacă e vorba despre o persoană, ai o persoană care câteodată e albă, câteodată e neagră, în sensul că astăzi e vesel, mâine e trist, poate să fie o persoană bipolară, o persoană care nu știe nici ea exact care este scopul său pe acest pământ sau ce intenție are în legătură cu tine sau cu situația care este între voi. Este o cumpănă aici între două persoane. Cineva trebuie să ia o decizie în legătură cu o anumită persoană. Hai să vedem pentru Leu. Leu, ascendent Leu, Soare, Lună, Marte, Venus, nodul nord în Leu. Avem cartea 7 de bastoni. Deci, dragă Leu, cred că tu vei începe să lucrezi cu partea ta umbră. Cred că vei avea o protecție de la univers, vei avea un noroc, aici e Hornarul, vei avea un noroc, dar ceva din trecutul tău te poate afecta în acest moment, în prezent. Sunt strași, resturi de relații, certuri sau ceva ce s-a întâmplat în trecutul tău, ceva pe care tu încă nu ai închis bine sau nu ai renunțat la ceva și acest ceva din trecut te afectează în prezent. Dacă e vorba despre tine și despre ideile tale, vei avea un succes, pentru că trebuie să înveți să-ți aperi ideile și convingerile, să poți să le duci la bun sfârșit, pentru că, să spunem, tu ești o persoană cu niște idei foarte bune, iar persoanele din jurul tău sunt persoane negative, persoane sau credințele acelor persoane sunt negative și te poate îndepărta de la obiectivul tău de viață. E posibil ca tu să prinzi curaj așa în mână și să încerci să demonstrezi tot ceea ce tu știi. Vei încerca să fii un bun prieten, un bun amic, să fii un părinte responsabil și să încerci să te descurci la locul de muncă. Vei depăși anumite greutăți din viața ta. Vei încerca să faci tot posibilul să te pui pe strada ta potrivită. Posibil să ai o muncă foarte grea în această perioadă, dar trebuie să ai credință în tine pentru că vei reuși să depășești anumite situații de viață. Mergem la Fecioară. Fecioară, ascendent Fecioară, Soare, Lună, Marte, Venus în Fecioară. Fecioara, avem 5 de bastoane. Dragă Fecioară, aici este o competiție între tine și anumite persoane. E posibil ca tu să ai ideile tale, celelalte persoane să aibă ideile lor și atunci aceste idei parcă se bat cap în cap. Sfatul acestei cărți să eviți anumite discuții, anumite competiții și să îți dai timp tu ție să te dedici ție și vieții tale, să te pui pe primul plan. Nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Persoanele astea cu care tu ai de-a face sunt persoane diferite, persoane care au alte învățături, persoane care au alte idei, persoane care văd altfel decât tine viața.
Tu, pentru faptul, Fecioară, că ești un vindecător a celorlalți, vei dori să înveți sau să ajuți persoanele din jurul tău, dar ține minte că nu toate persoanele sunt trezite la viață și nu toate persoanele acceptă ajutorul. Este o competiție în care tu vei încerca să demonstrezi cine ești ca persoană. Vei avea un succes, o schimbare la locul de muncă. Hai să vedem pentru balanță avem asul de monede. Un nou început pentru tine, balanță. Vei găsi soluții, vei găsi ajutor, pot să vin către tine bani sau recompense, poți să te împaci cu anumite persoane din viața ta, poți să faci pace cu aceste persoane și să construiești din nou relația familiară pe care tu ai. Această persoană se gândește foarte, foarte mult la ceea ce trebuie să facă, la ceea ce trebuie să schimbe în viața sa. Pentru tine, balanță, vine o nouă oportunitate de viață. Poate să fie un nou job, o nouă idee, un nou ajutor, o nouă persoană, un nou job, ceva care să te stimuleze din orice punct de vedere. Știi vorba, Dumnezeu îți dă, dar nu îți bagă în traistă. Trebuie să fii atentă în jurul tău la oportunitățile care se manifestă în viața ta. Mergem la Scorpion. Scorpion, ascendent Scorpion, Soare, Lună, Marte, Venus în Scorpion. Și avem cartea Nebunul. Numărul 0 aici. Asta înseamnă, dragă Scorpion, că începi viața de la 0. Ai închis un ciclu karmic în viața ta. Ceva s-a terminat și acum începi să faci o schimbare nouă în viața ta. Această carte înseamnă Uranus, iar Uranus se află în Taur. Această carte, Nebunul, este un început de viață pentru tine. Dar dacă tu vezi această persoană lăsat în spatele său curcubeu, deci e posibil, Scorpion, ca tu, într-un moment din viața ta, când ar trebui să faci o alegere, ar trebui să fii foarte atent, pentru că e posibil să dai pasărea din mână pe cea de pe gard. E vorba despre a călători, e vorba despre a comunica, de a începe ceva nou. Nu fi impulsiv cu această carte. E posibil să ai de-a face cu o persoană născută în data de 22, 13, 31, 4. Poate să fie un Scorpion, un Berbec sau un Uranian. Din acest motiv, fii atent ce faci în viața ta. Dar care este mesajul Luna Nouă? Luna Nouă îți spune, acum este momentul potrivit să începi ceva nou în viața ta. Oricare ar fi cel ceva, să ai curaj să mergi mai departe. Săgetător, mergem către Săgetător. Săgetător. Avem cartea 9 de spade. Deci, în această carte te invită această lună în Gemeni. Gemenii sunt opuși, este opusul tău, Săgetător. Sunteți o axa profesorului și a studentului. Și atunci este dezordine în viața ta. Ai nevoie să găsești soluții la viața ta, ai nevoie să spui ordine în viață, foarte mult stres aici. Ceva la nivel mental îți afectează gândirea, nu te lasă să vezi clar o anumită situație în viața ta. Ai de-a face cu persoane paranoice, persoane care poate jignesc când vorbesc, care spun pe gură ce au de spus fără să-și dea seama
de acțiunile cuvintelor, dar ceea ce pot eu să spun că așa persoană, chiar dacă spune din gură, nu o spune din suflet, înțelegi? Adică nu este adevărat ce spune, o spune doar așa la mânie, așa că nu pune la suflet ce zice acea persoană. Ai o problemă nerezolvată la care trebuie să-i dai o prioritate în acest moment, pentru că ceva aici te sperie. Poți să suferi de insomnie, de incub și vise urâte, dar dacă ai vise, întotdeauna trebuie să le analizezi, pentru că acolo vei găsi răspunsuri. Hai să mergem către Capricorn. Capricorn, ascendent Capricorn. Capricornul. Avem cartea 3 de spade. Deci pentru tine Capricorn înseamnă o schimbare. Această carte sunt două vârtejuri, cum ar fi două lumi pentru tine, sau două gânduri, două modalități de a gândi sau două modalități de a vedea o anumită situație. La nivel energetic e posibil pentru tine Capricorn să se descarce niște informații și tu ar trebui să faci o alegere. Nu pot să spun eu ce alegere să faci, dar pot să spun că această carte pentru tine înseamnă un nou început. Vei lăsa ceva deoparte și vei începe altceva. Este foarte important să analizezi ceea ce tu dai la alții și ceea ce vine către tine. Să fii puțin atent cum vorbești cu persoanele din jurul tău, pentru că vei avea de-a face cu persoane foarte sensibile, persoane care se pot supăra de la un cuvânt. Și atunci cu aceste persoane trebuie să lucrezi cu mânuși. Vei lua o decizie foarte importantă, foarte repede. Pentru unii dintre voi e posibil să doriți să închideți o relație și să începeți imediat o altă relație, ca și cum te îndrăgostești de o anumită persoană. Lumea zânelor îmi vine să spun, dacă tu ești o persoană care crezi în zâne sau unicorni sau gnomi, spiriduși. Dacă tu crezi, dacă tu ești o persoană care crezi în așa ceva, du-te în pădure, pentru că trebuie să asculți natura. Acolo este un mesaj pentru tine, dacă tu te regăsești în fraza asta. Hai să vedem pentru vărsător. Vărsător. Ce se întâmplă la vărsător? Vărsător, regina de spade. Băi, dragă vărsător, cred că e posibil cu această carte să te deconectezi de la sufletul tău și să fii foarte logic. Această carte e Gemeni, Balanță sau Vărsător. Ești pe punctul de a analiza și de a da o sentință anumitei persoane. Dacă e vorba despre tine, această regină de spade, adică tu ca persoană, e posibil ca tu să spui, știi, eu m-am săturat de tot și toate, am nevoie de un moment de pace, liniște, am nevoie să mă duc la un doctor, am nevoie să mă caut pe mine înăuntru meu, am nevoie să fiu singur sau să stau singur, am nevoie de un pic de timp pentru mine. În acel moment în viața ta se face ordine și disciplină, se eliberează ceva din viața ta. Dar această carte îți spune că trebuie să faci totul posibil să fii în conexiune și cu sufletul tău. Pentru unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană, poate e singură, poate e văduvă, poate e divorțată, o persoană care a suferit foarte mult în viața sa
dar la nivel mental este o persoană foarte, foarte inteligentă. Dacă vărsător, această persoană este vecina de casă, vecina care face prea multe bârfe, nu intra în bârfele acestei persoane. Hai să vedem pentru pești. Care e mesajul pentru pești? Pești, 3 de cupe. Dragă pești, te întâlnești cu anumite persoane. Acest 3 de cupe îi întâlnirea între trecut, prezent și viitor. Deci e posibil să ai de-a face cu situații karmice în viața ta. Când spun situații karmice, nu înseamnă neapărat rău. Toată lumea se gândește la rău. Nu. Situații karmice înseamnă ceva ce s-a mai repetat odată și de data asta, a doua oară, a treia oară, a 10 oară când se repetă, tu trebuie să înveți să vezi diferit, să depășești anumite teste karmice. Poate să fie o întâlnire între persoane, poți să descoperi niște informații noi de la aceste prieteni ai tăi, poți să te distrezi mai mult cu prietenii tăi, ok? Dar este un element de apă ca și tine, ok? Și atunci spune, ai încredere în tine ca persoană. Aici sunt niște căluți de mare și asta înseamnă că poate tu ești o persoană care ai fost și mamă și tată pentru o anumită persoană sau pentru copiii tăi. Poate ai divorțat, poate, ok? Și atunci ai posibil să te întâlnești cu fostul, să ai o discuție în legătură cu copiii tăi sau cu situația voastră de viață. Pentru unii dintre voi înseamnă o împăcare, pentru unii dintre voi înseamnă mă duc la botez, e ziua mea de naștere, trebuie să sărbătoresc ceva, ca și cum ar fi o întâlnire sau ceva programat într-un grup de persoane. Ai încredere în tine, pește. Hai să vedem la baza pachetului de curiozitate ce avem. Și avem 2 de bastoane. Asta înseamnă că toți voi, toți noi, suntem pe o stradă în care noi trebuie să facem o alegere importantă de viață. Fiecare dintre voi știe mai bine ce alegere trebuie să facă în viața sa pentru a avea o viață mai bună. Aceste două persoane încearcă să vadă în viitor. Deci e posibil ca în visele voastre sau în viața voastră se manifestă persoane spirituale, mai spirituali, învățători sau vi se revelă în visele voastre viitorul. Și atunci trebuie să-ți asculți visele astea să poți să faci alegerea potrivită. Draga mea, aceasta este etalarea luna nouă în Gemeni. Ai grijă de tine. Ceau, pe curând!